la un film nou cu slime, avem două slime-uri diferite. Primul slime, Mango Juice Slime, al doilea slime, avem Fluffy Slime. Trebuie să le încercați. Avem două diferite, începem cu primul. Ăsta, Mango Juice Slime. Cred că e juice. Oh. Mamă, cum se aude. Deci că apă. Wow. Ăsta e mai galben așa, vedeți? Galben, verde, așa. Foarte mișto. Vă zic, extrem de mișto. E rece. E extrem de bine. Ăsta dau un 3 din 10. Ce zic aici? Un 9 din 10. Vă consider. Găsiți ăsta pe net. Cumpărați-l. Vă zic, te rog. Dacă nu-l cumpărați, păcat de voi care vă place de slime. Că ăsta e cel mai bun slime din lume. Wow. După aia merge la ăsta, a doilea slime, care, da, știți voi, mai greu să-l deschizi, sunt două diferite și începem cu primul. My gosh, ăsta e atât de fluffy, e slime atât de bun, vă zic, cumpărați și ăsta, îl vedeți? Fluffy? Și dau un vreun 5 din 10, că nu zic că e cel mai bun slime din lume, dar ăsta e mai bun. Găsiți pe net și cumpărați, că vă zic, sunt foarte bune. Ne vedem, apăsați butonul de subscribe, apăsați pe clopoțel și like și ne vedem în partea a doua.